Octav George Leca, Familii Boierești Române. Familiile Boierești Române. Cartea a fost scrisă prin 1899, adică acum 100 de ani și, dar, na, până la urmă este o chestie pozitivă, pentru că a fost mai aproape de ultimii reprezentanți ai multor dintre aceste familii și a putut probabil să afle de la ei direct, sau măcar a avut acces la documentele familiilor. Cei care au condus Țara Românească și Moldova, practic, de prin 1300-1200 și până pe la 1800 toamna. O încrengătură destul de complicată. Sunt fiecare, o familie, de exemplu, are mai multe ramuri, da? Rosetti are o ramură în Moldova, o altă ramură în Țara Românească. Unii ziceau că se trag din nu știu ce familii nobile de prin Occident, alții de prin Grecia. Foarte interesant. Foarte interesant pentru că dacă o iei așa, familie cu familie, ajungi să vezi practic aproape jumătate de mileniu de istorie a României, cum s-a desfășurat ea la nivelul cel mai înalt. Ei luau deciziile ce se întâmpla. Dincolo de domni, pe lângă faptul că na, și familiile domnești sunt aici în carte. Uite, de exemplu, familia Buzescu. Țineți minte, nu? Cu frații Buzescu, nu? Al lui Mihai Viteazu. Ilustră și veche familia, care origine se leagă de basarabi, înainte de secolul al XV-lea. Încă de atunci erau în mare splendoare și cu mare trece la domni. Limbajul, na, fiind de acum 100 și ceva de ani, e haios, totuși. Îl înțelege, nu e nicio problemă. Italianul Ciro Spontoni, contemporan cu cei trei buzești, spunea că descindeau din familia italiană Strozzi, care ar fi emigrat în Evul Mediu din Italia. Această afirmație însă este probabil o fantezie, neîntemeiată pe nimic. Uite, povestește de Radu Buzescu, nu, Stolnic Buzescu, al treilea frate, așa, cu Radu, în 1595, la Vidin, când ambii scăpară viața lui Mihai Vodă, conjurat de o ceată de tuși, gata să-l străpungă. El este cel care se luptă cu tătarul, fiind rănit, îi se trage moartea și este îngropat în biserica din Stănești, din Vâlcea, neamului. Pe mormânt se citește, se lovi cu cumnatul hanului și l-a ajunse pe tătar de a se răni. Țineți minte legenda, nu? Cu fratele Buzescu, cu boierul Buzescu, care s-a luptat cu cumnatul hanului tătarilor și îl învinge, dar acesta avea sabia otrăvită și moare și el. Uite, familia Flondor, veche familia Moldovei, care apare în istorie printre boierii mari încă din secolul al XVI-lea. După cum spune Hristov Domnesc al Grigore Ghica din 1730, dat vornicului Șerban Flondor. Din început, poreca lor a fost Lăpușneanu, după aceea au rămas Albotă de la Pavel Vornică. Da, foarte interesant și cum se schimbau numele la familiilor. Și dacă sunteți interesați de istorie, o să vă dați seama de niște lucruri, de niște legături care probabil v-au scăpat în momentul când ați citit istoria Țării Române și Moldovei. Florescu, veche familie originată din județul Prahova și cunoscută din secolul al XVI-lea. Poate aveți și surprize, da? Familia voastră să fie cumva legată de acestea. Un strămoș, poate la aceste familii, a care legătură însă cu cei posteriori nu e cunoscută, ne apare în secolul al XV-lea, în persoana lui Jupan Vintilă Florescu, în 1438, pe care găsim ca martor printre boierii lui Vlad Țepeș, într-un document de confirmare a boierilor Mihai și Manea, pentru satul Topă. E curios faptul că e citat chiar în act, Jupan Vintilă Florescu, ceea ce e un caz aproape unic pe acele timpuri, deoarece boierii Valahiei nu iau numele de familie decât tocmai în secolul al XVII-lea, mai ales după localități. Și spun cum se împart, ce au făcut fiecare. Ghica. Originea familiei Ghica este veche, din Albania. O să vedeți că foarte multe dintre familii au origini din alte părți decât Țara Românească și Moldova. Revenim la Ghica, unde se întâlnesc cu acest nume în Albania multe persoane înainte de 1600. Totuși, istoricul ei până în secolul al XVII-lea e puțin cunoscut. Matei Ghica, triunchiul familiei, s-a născut prin anul 1565 și a murit către 1620 în Constantinopol. Date mai precise n-au rămas asupra lui. Fiul său, principele Gheorghe Ghica Vodă, domn în ambele țări române, a trăit între 1600 și 1664. Și povestește. Dacă vă place, vă recomand.
de Isabel Bricard, dinastiile domnitoare ale Europei.